Frate Fane, Te aflu. bună ziua! Bună ziua! Vreau să te întreb, să te zici niște lucruri. Cum trecuși bana ta amintiu, când tu erai tinerul, Nicu? O trecut că acum trecură toți ficiorli de tu țarcul la meu. Noi eram ficiori, ținăfetăm la un unile și ai zițe. Eram la una catastase, o lumea trecea de una lume veche tu una lume nouă. Și le vedzui și le duci toate. Eu vedzui oamenii ți-ai băgați în și ninga strani de lână, vedzui căsi cu ploace lai, vedzui căsi ți undru avea vatră ninga, vedzui căsi ți avea gastru, și apoi vedzui și căsi ți avea psihiu, ți avea ștelioră și ți avea sfexe, le vedzui toate. Vedzui cali, vedzui oi, apoi chiriră toate, alăxiră, fugiră. Afedul era picurar, nu era picurar? Afendu-mi tatăl meu, ghisi ca picurarul, m-a fugit mult anghiu de acolo și descrise agastirul, măgăzie, ducheană. Tine nu știi bana a picurarilor, nu știi? Nu știu că aveam tu soia mea, oamenii ce era picurari, propapul meu era celnicul, avea 3 nili de oi. Apoi armase celnicata lui, fălcarea lui, până la unul nile 7 zițe. Tatăl meu a fugit de la unul nile 5 zițe de acolo și deschis magazia, l-a armat și rămâne înapoi cu surinea lui. Iernați voi, iernați. Noi ierneam la Ciovriscu, Țevrihu ți-l zic tu grițești. Aha, tricolul. Manglo de tricolul. Dar să se ducă cu ele de acolo, îngheșea de-a mingiu, toamna, când se depunea la mandra, la oi. Cum era iava? Diu puneați. Era trei căliuri ți prindeați luamul. Una cale ți-i lua când era bunul tirolul, era de la acolo, noi ținem un locul la Crucea Beturnă, la Zână, aproape de Ameru, și ne depuneam deasupra de cuțufli neațea veche, la Prăleanța ți lițeam și ne ieșeam acolo, eu zucu tora Ariofilu, Miliofilu, presupra de Meteora și de acolo, de Duhăși în undru, știa Ciovriscu. Ciovriscu era aproape, după Farcadona țițeam atunci la Nihoriu clima. Cât de zile? Când o stea adrași, poate să adrași 10 zile că prindea să era greale oile și prindea mangă. Tu turnare prindea să-ți duc zlină tu 3 zile, ca și fățea de marchiul de mingiu. Gea la Iu Dimitri? Aproape de la Iu Dimitri. Și de tricol? La Gheorghe? Și de tricolul era Tumaiu, de tu gingiți până tu 3 zile. Scutea de marchiul de mingiu una de mandare și tu 3 zile prindea și ava ca și sfățea, dar să acață locurile ca fi unul. Tu de-are o adrață? Tu de-are o adran sus. Amingiu. Poate și de da ploaie, văroară de dea și neau. Ala o adra acolo, nu știu eu că așa o avea de-atea, nu o adra de gheozul. Mi-a greșit să zic că când o acăța neau, nu putea să ducă de cale țeță zuju și acăța altă cale, le depunea toate oile de gheozul amingiu și le trețea din giugu, calea de giugu. Nil de oi. Unul protul ajungea malacaș, nu poi și alandul era mingiu ninga. Giunglu, afgenea știi, giunglu, și era calea, țeapă, veachea, mușate, și giunglu zigostora. Adra, diră turneau în undru, nil de oi cu oamenii în undru, ta streacă, că le acățăneau. Acel zborul giunglu, este de jigoș? Giunglu, este zborul vlăhescu, armănescu, este de râzgă de ardețină latinească, și tu latinești vă zică trițarea mundelii. Trițarea mundelii. Ne, trițarea mundelii. Armași, noi acolo ulțem giuglu, e giuglu mare, că știm giuglu nicul din upoi. Dervenia, aveați zborul Dervenia? Dervenia aveam. Și giuglu Dervenia era. Dervenia. Ala aveam de unul locul ce-l chimam Dervenia, era calea cea mare, ți ginea de Anina, ajungeai Votonoș, de Votonoșul ieșai în presupă, ieșai în poliță, ți noi, este un pad de mult mare, acolo este tora limnea țea o drată,
de viu, Baltă. Baltă mare, lacul acela și din apoi înălțăm Tamerul de Macedonie. De Iarnă până la Mingiu câte zile trați? De Iarnă până la Mingiu era cu cali, cum zucul și ațeli ți-au hârpsită, 8 ore. 8 ore. 8 ore de chiro. Nu aveați hane, nu era vreo hane Multe. în cale? Era multe. Era multe hane. Una hane prota ți aflau nu țiginea de Ianina, era Balduma. Hane de Balduma. Ma înapoi era unul hane. Se află mica, este acolo. Se află una casă nică. Deftră hane era su Prusgolul este peristerii de astăzi. Apoi linea aproape de Amingiu era la 3 lihăni, de Vutonosul. De la 3 lihăni care vrea să ducă-te, și era viara, vrea să ducă-te Macedonie, se alina calea de presupra de Vutonosul și a cățat Dervenia, la Catilul țițeam noi și țea tu Giuglul de Ameru, acolo țițeam și Geahorta, era altă hane. Acolo era hanea din Geahorta. Și apoi de punea Ameru, era alte două hănuri, acolo Ameru și de Ameru, Turgia și de acolo Grebene. Ațelul ți vrea să ducă Tesalie, Tricolul, afla altă hane de Vutonos, afla altă hane în Chiare, și Amingiu, eu este hoara din Chiare astăzi, și altă hane Zeane, acolo a drată și într-un Micolul Tora, hane al Șaet Pașa, altă hane din Opoi, și a cățat hane al Zamani Malacaș, și alte a cățat Piniolul, Roulu. Sălăbrie ți-o. Care politie aveați în păzare? Ianina, Grebine, Tricol? Mai mult cu Ianina și de Tricolul. Bănea mulți mingeni și Ianina și Tricolul. Mulți. Mirianile avea Grebine. Este cam aproape Grebine. Ți avea Grebine? Mirianile, de Ameru. Nu e. Poate, nu-ți făcea tot în așa. Că atunci nu era căliuri ca tora. Nu avea cale ca tora. Nu avea căliuri. Cum lăginea? Era greu și de acolo să deschidă cale, că Petrulgia, că era pădure speasă, pădure îndesă, cu poni multe. Avea să facă multă mera în ei. Și cu noi, para multul. Cu mingeni. Făcea multul. Și aței, apoi gărcați din... Dădeați mulierii, tueli și luați... Luam și dădeam. Aveam mări ospitilice și mări... Na dramul Cuscării, na dramul Ahtarilor. Limba nu este idie? Nu este. Nu este. Limba de Ameru cu Amingiul nu este unul soi. Nu este unul soi. Și noi Amingiul, că nu știam aland de greaurile armănești, când aveam un zborul de altul greau și din nu duceam, ți-am aia să zburați camera, nu? Când vreau să țemnu că zburaște tu altul greau armănescu. Cum chiar Pungeare unul soi. Avem un scând de nițe de afurea, el unul soi este. Unul soi. De afurea cu gheare este mai mult tu zbururi. Când noi țem mi ducu te acasă, noi își zic mi ducu tacasă. Aha. Utragu și ducu poate e că de la trău. Câsă. Câsă, nu casă. Casă mă tragă Tragă la procesi. La procesi. Tacasă. Nu duc te acasă. Aduchi. Ahtări nițe de afară, nu are multe. Zboarele sunt unul soi. Tute. Să-și sughene fane? Știne. Bună ziua. Bună ziua. Schimb ghine.